Lia, n-au să-ți facem complimente. Acum pentru toți prietenii mei din spatele blocului care m-au vorbit. Blocul de gri. Așa. Dar vai, ce se întâmplă? Eu da, așa de mult. Am în mână o chestie care ține o altă chestie. Descoperim chestii. Priviți! Doamne, este incredibil! O bucată s-a prăvălit și s-a răsturnat. Tu nu mai spuneți așa tu, ca bărbat. Numele... Doamne! Așa ne demonstrăm noi. Aceasta este comestibilă. Dar nu Priviți! lasă, că știu. Falling apart! Aici în America. Falling apart? Cut the shit, ok? Cut the shit. Poate aveți acum dat pentru mine. Dar vai, parțile sunt de mâncat. Gabi, Și acum, Acest tort a fost cu numele lui da, pe el. numele meu era undeva pe aici. Numele lui S-a amestecat să trăim pe sarci. Care și erau. Voi face chiptele. Ok, și acum și voi, prietenii mei, dacă aveți grijă de voi, să aveți și voi așa ceva. Aia ta. Ce hai, Frenon, pa! Mă ocup de problemele mele. Să nu ziceți că nu e bine aici, în Franța, America, whatever, unde ești tu, Spania, dacă ești sărat. Grație, uite căpșunile, uite căpșunile.